Dacă cumva poliția ar face o percheziție la voi acasă, cam ce credeți voi că ar găsi dubios la fiecare dintre voi acasă? Bă, la mine... Nu. Eu am foarte multe conserve de ton. Nu, nimic așa să fie. Ar fi dubios prea multe? Da, ce dracu faci, bă, cu ele? Salat. Poate la mine că ar fi, că vezi, Doamne, asta că ar fi prea multă, asta, conserve de pisică. De pisică. Da, și ar fi întrebarea, păi și pisica unde e? Știi? De tu nu mai e. Că nu e, că eu nu am nicio pisică. Eu sunt mai multe pisici din cartier care vin și eu le hrănesc. Ce dracu să răspund eu la asta? Poliția ar fi foarte mișto. Și faceți, domne, cu ele? Pur și simplu. Vin pisici. Ia desfăle. Radule, desfăle pe toate. Radule, desfăle. Bă, sigur e. Da. Radule, desfăle. Puteți să căutați că e... O să fie asta așa la tine acasă. E mâncare, domne, și